Hai să-ți răspund la cele mai frecvente întrebări despre Dermapen sau terapia coace. În primul rând, ce este Dermapenul? Microneedling-ul sau Dermapenul este o terapie folosită pentru a ajuta îmbunătățirea aspectului ridurilor, petelor pigmentare, tenului acneic și a porilor dilatați. Este dureros? Durerea este minimizată prin aplicarea unei creme anestezice, iar majoritatea clienților o tolerează foarte bine. Păi și cât durează recuperarea? Recuperarea este de obicei rapidă și poate dura câteva zile în funcție de tipul de piele. Vrei să vezi cum funcționează Dermapenul? Hai să-ți arăt! Primul pas pentru o experiență confortabilă este de a aplica crema anestezică. Al doilea pas este microneedling-ul pentru a stimula colagenul și elastina, acesta îmbunătățind textura pielii. Multe persoane observă îmbunătățire în textura pielii după tratament, rezultatele variând de la persoană la persoană. Programează sesiunea de Dermapen astăzi și descoperă beneficiile.